În anul 1925 se inventează difuzorul cu bobină mobilă. Pentru același volum de audiție avea diametru la jumătate. Nu exista o tehnologie pentru fabricarea unui magnet permanent performant, de aceea a fost necesară o bobină ajutătoare. S-a numit difuzor dinamic cu bobină de excitație și s-a folosit pe scară largă începând cu anul 1935. Tot atunci se construiește cel mai performant aparat de radio, așa cum îl cunoaștem și azi, aparatul superheterodină. Montajul superheterodină utilizează un semnal de o frecvență intermediară fixă, obținut din combinația semnalului din antenă cu cel al unui oscilator local. Cele două condensatoare, cel din circuitul de intrare și cel din oscilatorul local, sunt pe același ax, astfel că semnalul rezultat are întotdeauna aceeași frecvență. Acest semnal se amplifică de regulă în două etaje, cuplajul între ele fiind prin două mici transformatoare realizate pe miez de ferită. Radioreceptorul superheterodin oferă cea mai bună selectivitate și sensibilitate. Utilizarea lui este foarte simplă. Un schimbător de game. Un buton de acord și unul de volum sunt suficiente pentru reglarea aparatului la cei mai înalți parametri. Minute, ajungem aici în bine la Teatrul Național din Sibiu, rămâneți cu noi. Apare gama de unde scurte ce au proprietatea de a se propaga la distanță foarte mare, fără relee intermediare. Toată lumea este acoperită de undele electromagnetice. Peste 20% din populația Europei își permite un aparat de radio. Vedeți de te rușoie, s-a fătărit?